Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta în următoarele 24 de ore, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Ok, dacă titlul te-a atras sau dacă ți-a ieșit acest videoclip în cale, dacă ți-a fost trimis de către cineva, cu siguranță ai aici un mesaj pentru sufletul tău. La baza pachetului avem nebunul și 6 de monede. Este o propunere aici foarte nebunească legată de bani. Poate să fie și un cadou pe care îl primești sau niște bani pe care îi primești de acolo de unde te aștepți mai puțin. De asemenea, ce mai văd aici este un moment în care emoțiile sunt foarte mari, sunt foarte înalte, privind o problemă financiară. Poate e cineva care are o datorie față de tine, poate este vorba despre o persoană foarte stabilă, sigură pe ea, da? Însă, în același timp, văd aici ca o nebunie totală, da? Poate e ca o invitație pe care o primești la o zi de naștere sau un cadou neașteptat care apare, dar și o reacție total ciudată a unei persoane privind partea financiară. Personal, da, avem îndrăgostiții, deci din nou arcană majoră, dar este clar că urmează aici 24 de ore de nebunie totală, de eliberare. Da? Văd aici o alegere foarte importantă între minte și inimă. Da? Între minte și inimă. Aici sfatul poate ar fi să faci ceea ce simți tu, nu ceea neapărat ce îți spune mintea. Da? 2 de cupe avem și cavalerul de spade. Deci aici, dragilor, unii dintre voi e ca și cum trăiți așa foarte intens o relație. Fie este o poveste de iubire, o relație cu un prieten, poate este cineva din jurul tău care are niște probleme sau are niște certuri. Da? Pentru că văd aici pe cineva care vine către tine. Deci urmează o întâlnire în cadrul căreia vor fi niște discuții extrem de tranșante, sincere. Cavalerul de spade, să știi că poate să vină și cu un fel de ceartă, acum, sincer. Da? Însă, în același timp, după toată povestea asta, eu văd că lucrurile se clarifică. Da? Se clarifică. Hai să vedem puțin despre ce este vorba. Da? Cineva care pur și simplu reacționează într-un mod total nebunesc, deci parcă nici nu gândește ceea ce zice. Unii puteți să rămâneți surprinși de un cuplu din jurul vostru care are niște probleme. Hai să vedem ce-i cu îndrăgostiții. Regele de cupe, judecata, da? Deci o legătură aici cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, sau poate să fie o persoană foarte apropiată de sufletul tău care vrea să te revadă. Da? Este cineva obosit, este cineva poate cu o problemă de sănătate. Și ce văd aici este 9 de monede, 10 de cupe. Da? Deci urmează aici, uite, e ca și cum familia fericită. Da? Îți vin niște prieteni în vizită, mergi tu undeva. Este și un moment aici care presupune multă bucurie, multă armonie. Te întâlnești cu o persoană, primești o sumă de bani sau poate să fie și o veste surprinzătoare pe care o afli privind familia ta. Da? Este cineva foarte încântat aici și foarte dornic. Doar că, vezi tu, aici cavalerul ăsta de bâte nu e foarte serios. Da? E ca și cum o persoană deja a mințit, a trădat și acum, nu știu, vrea să-și răscumpere greșeala. Dar uite, eu văd aici multă fericire pentru tine. Ceva se clarifică, ceva se luminează. Marele preot. Ai văzut și o legătură cu zodia Taur. Deci cineva aici care ia o hotărâre foarte importantă. Poate într-o relație de cuplu, poate este vorba despre faptul că ai ocazia să cunoști pe cineva. Apoi avem 4 de spade. Este un moment de odihnă, de liniște. E ca și cum te simți pus la pământ sau poate să fie și un moment în care simți nevoie să te odihnești mai mult. Poate din punct de vedere profesional lucrurile momentan sunt în pauză sau ești în concediu sau simți nevoia să te relaxezi.
Și apoi avem aici 7 de bâte. Dacă nu te simți bine în acest moment sau dacă stai și analizezi foarte mult o decizie din punct de vedere profesional, aici, uite, cu 7 de bâte văd că vei lua atitudine, da? Și vei rezolva o problemă. E ca și cum în acest moment ai nevoie să te încarci puțin. Pentru că eu simt foarte multă energie din punct de vedere personal, deci aici e problema. Patru de spade. Da, e un stres oarecum în legătură cu un suflet pereche. Unii e ca și cum, nu știu, suferiți în dragoste și nu vă puteți concentra la muncă, sau alții e ca și cum sunteți stresați în legătură cu un copil, în legătură cu o problemă de sănătate a cuiva. Șapte de bâte. Poate să fie și o problemă veche care momentan este pusă pe pauză și încerci aici să cauți soluții. Bun, văd o legătură cu zodia Leu, dar și un moment în care e ca și cum spui, bun, las toate problemele la ușă, las toate problemele personale acasă și mă apuc și îmi fac treburile, mă apuc și acționez, mă apuc și spun lucrurilor pe nume, dintr-un anumit punct de vedere. Da? Profesional vorbind, văd o veste bună care apare, văd o deblocare, doar că ți se cere să iei tu atitudine. Da? Uite, mi apare vindecare, echilibru, o legătură cu un săgetător. Hai să vedem surpriza, 2 de monede. Surpriza are legătură, da, fie ai două surprize aici, deci vin din două părți, fie este vorba de o surpriză pe care o ai privind o negociere, privind o sumă de bani, privind o persoană care se împarte între două orașe, două locuri de muncă, două situații diferite. Da? Cineva care jonglează și avem faetonul, o legătură cu zodia Rac. Deci este un succes aici, este o bucurie, poate sunt două deblocări, atât personal cât și profesional pentru unii. Pentru alții putem să discutăm aici despre cineva care vine către tine, da? Cineva care face un drum către tine. 2 de monede. Da, deci se pare că surpriza, da, ține de, în primul rând, de partea profesională pentru unii. Cineva aici ia atitudine cu viteza luminii. Este cineva care vrea să se poziționeze deasupra problemei, deasupra situației. Pajul de bâte. Deci, aici cineva o să acționeze într-un mod nou în legătură cu tine, dar văd clar și niște vești bune care apar. Da? Care apar. Trei de monede. Este cineva care face o propunere aici și care o să te surprindă. Și cu faetonul ăsta. Da, eu tot cred că e vorba de, nu știu, primești bani din două părți sau se rezolvă ceva ce tu ai așteptat de mult timp. Te concentrezi mult pe trecut, pe partea materială. Regele de bâte. Deci e un rege de bâte aici care îți poate face o surpriză. Poate să fie cineva din zodie de foc, leu, berbec, săgetător, sau poate să fie vorba despre o persoană mai șmecheră așa din fire, cineva căruia îi place să negocieze, îi place să-și urmărească interesul. E o persoană foarte sigură pe ea, cu autoritate, doar că persoana asta cam suferă sau e abandonată, e singură. Hai să vedem și acest tarot, ce spune în legătură cu surpriza asta. Despre ce e vorba, ce spune și el. Un inel, deci, poate să fie vorba despre o împăcare, poate asta e surpriza. O propunere de dragoste, un contract. Dar
e ceva ce se închide. Da? E o suferință oficială, e o hotărâre oficială. Surpriza e cineva care e ca și cum are de luat și niște decizii, e și la o răscruce de drumuri, dar în același timp și suferă, da? Sfârșitul unei relații. Este o persoană fidelă, sinceră, cineva care îți dă niște vești aici destul de surprinzătoare. E o persoană vicleană, mai văd aici. Deci o persoană vicleană, în același timp e și fidelă. Tare, tare ciudat. Hai să vedem puțin și tarotul meu ce zice cu surpriza asta aici. Eu văd că e unul aici tare ciudat, tare, nu știu, șmecher. Ia uite, bucurie de departe, bucurie mare. Deci aici poate aștepți o veste legată de zona străinătății, poate aștepți o veste legată și de zona internetului. Cineva poate vine către tine să face o bucurie, dar uite, e vorba de un bărbat matur, cineva care îți face o surpriză. Sau poate e vorba de o instituție veche. Și niște noutăți plăcute pe care le afli. Și are legătură cu niște piedici. Da? Și cineva care te dorește. Deci aici o să rămâi surprins, clar, de niște declarații pe care cineva ți le face. Și de o hotărâre pe care cineva o ia. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii zic așa, că dacă tot ai stat și ai așteptat, da? Uite, acum a venit timpul să te eliberezi. A venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Poate e cineva care vrea să se elibereze dintr-o situație. Deci e vorba de o eliberare. Tu ai stat și ai așteptat și nu te-ai eliberat din ceva toxic. Și acum, uite, văd un flirt, da? Și cineva care propune aici, nu știu, o relație serioasă sau cineva care propune oficializarea unei relații. Doar că eu simt în multe cazuri aici ceva toxic. Ceva toxic. Acum, nu e o sentință definitivă, având în vedere că ne-am uitat pentru un viitor foarte apropiat, dar din ce văd, e o persoană care jonglează cu multe lucruri, nu-i foarte sinceră, nu-i sigură pe ea, are dorința asta în spate de răzbunare, da? Și ceea ce nu-i ok. O să mai cer o ghidare din partea acestui oracol și mă opresc. Deci tu aici primești niște mesaje cu succes, cu bucurie, despre un sfârșit și despre un nou început și despre multă liniște și multă înțelepciune. Da? Poate niște flori pe care le primești, niște vești pozitive care apar. E ceva valoros, este o propunere, da? Care te eliberează. Deci aici e clar că tu te eliberezi de ceva. E o victorie pentru tine. E o victorie pentru tine. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să fie de folos aceste informații și, bineînțeles că dacă doriți o citire pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, vă îmbrățișez cu drag și să ne revedem cu bine și data viitoare, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc.